Șoptulca care a făcut-o omul, l-a făcut jubilernă. Da? Da bun, Deci foarte la acum. Când aș fi masă, eu am să mă întorc până mi se ridică masa ca să înțeleg ce se crește în trânsul. Iată, este de jos. Se primește că e în zona asta. Cum am și spus, ca ulei. Uleiul în cutia asta stă, iată aproximativ dacă este josul lui, iată cam așa, iată până aici stă ulei, iată ceva de genul, iată el stă ulei, mai mult nu se poate, deoarece rotorul deja poate să prindă să lovi și a face bule.
pentru dânsul. Bă. Dar cred că Vova s-a dus, că văd că el s-a făcut chestia asta. Nu? Chiar mă. A cui Vase? Iată, Da? aici este Ian, care intră aici. Îi. 60908 DU în SK. Iată el aici vine. Aici la alt mare. Din păcate nu se vede că e cu fața în... A, nu, este. Ăsta e NTN brandul. 619 LU. 619 LU. Rumentul acesta e NTN 6306 LU. Iată acesta. Ăsta e Koyo Japan 6307 RSC3. Astea trebuie să le pus împreună. Și el, ca să le pui împreună, trebuie de făcut așa. Și fața în șoasă trebuie să duc. Ok. Acum. Nu, o să iei. Uite mai și asta se tot 3. Magnet. Right.